Amen. Amin. For those of you that follow this message online, Pentru cei dintre voi care urmăriți online acest mesaj, some of the things that we put online from Arkansas come from Lambert Church. unele dintre lucruri pe care le punem online din Arkansas vin de la Biserica Lambert. And there's a brother that works with us there named George Seaman. Și sunt frate acolo care lucrează cu noi, se numește George Seaman. And about 6 to 8 Sabbaths ago, I'm not sure when. Și acum 7-8 sabate, nu mai știu exact câte, He did a sermon, and the theme of the sermon is much of what I'm using here. și a făcut o predică acest George și tema predicei este ceea ce folosesc eu acum pe tablă. I'm adding a whole variety of things that he didn't add. He only had 1 hour. Bine, eu am mai adăugat multe lucruri pe lângă ceea ce a predicat el, pentru că el a avut doar o oră la dispoziție. But if you can, you should go look at his sermon. Dar dacă poți să te uiți la predica lui. What his sermon is just the emphasis that in these various lines, Predica lui evidențiază că în aceste linii that the Lord always opens up definite time just before probation closes. Dumnezeu întotdeauna a deschis ideea de setarea datelor chiar înainte de închiderea timpului de probă. And what I'm sharing right here in this particular study, that is the punchline I want you to see. Și exact ceea ce prezint eu aici este subiectul principal pe care aș vrea să-l vedeți, setarea datelor. But I'm taking time to go back and show you how this particular study came into this movement. Dar îmi iau timp să vă arăt cum acest studiu a intrat în această mișcare. O să-mi iau timp pentru asta. He doesn't deal with any of this. Bine, el, acest George nu s-a ocupat de aceste lucruri aici, că a avut puțin timp. Although I haven't expressed all of this way, this is a review. I'm going to put it in a different context. Ceea ce am prezentat eu aici a fost doar un rezumat, o să-l pun într-un alt context. This here is the line of Moses. Aici este linia lui Moise. And they're 40 years wandering in the wilderness. Sunt 40 de ani în care ei umblă prin pustie. This is the period of time where there's an exclusive internal work going on for a covenant people. Aici este o lucrare exclusiv internă care are loc pentru un popor al Legământului. At the beginning of ancient Israel. La începutul Israelului antic. Okay. The 7 is the week that Christ confirmed the covenant with many for 1 week. 7 este săptămâna în care Iisus a făcut legământ cu mulți pentru o săptămână. That's the end of ancient Israel. Aici este sfârșitul Israelului antic. And Sister White is clear that not until AD 34 did the message go to the Gentiles. Și Ellen spune că până în 34 după Hristos mesajul nu a fost dus neamurilor. Okay, so this 6 years, you might want to argue it's 7. Acești 6 ani poți să argumentezi că reprezintă 7, de fapt. 7's a nicer word sometimes prophetically. 7 e un cuvânt mai profetic și mai frumos. But this represents October 22nd, 1844. Dar acest 6 reprezintă 22 octombrie 1844 until 1850. până în 1850. And 45, 46, 47, 48, 49, 50. 85, 86, 87, 88, 89, 50. That's exclusive reckoning. Acesta este un If you want to do inclusive reckoning, then you could add 1844 and make it 7. dacă poți să numeri din exterior, poți să adaugi și 1844 și să numeri 7 ani. But from the Great Disappointment until 1850, there was an exclusive internal work going on at the beginning of modern Israel history. Dar din 1844 la Marea Dezamăgire până în 1850 are loc o lucrare exclusiv internă pentru adventiști. So I'm saying at the end, based upon these 3 witnesses, there would have to be an exclusive internal work that goes on
with the 144,000. Și asta aș vrea să spun că la sfârșit vom avea o lucrare exclusiv internă pentru cei 144.000, bazându-ne pe aceste exemple. In line with that teaching, we identified that during this 40 years, Să ne menținem ideile și așa noi am the identificat children of Israel were fed manna. că în acești 40 de ani Israelul a fost hrănit cu And mană. when they get to the end of the 40 years, the manna ceases. Și când a ajuns la sfârșitul celor 40 de ani, mana a dispărut. So the manna becomes a symbol of the testing process. Deci mana a reprezentat un simbol de testare. Un simbol al procesului de This testare. history is a testing process. Această istorie este un proces de testare. When Jesus was confirming the covenant with many for 1 week, Când Isus a confirmat legământul cu mulți pentru o săptămână, eingegangen ist und für eine Woche. the test was represented by his statement testul a fost reprezentat de afirmația lui that you must eat my flesh and drink my blood. că trebuie să bei sângele meu și să mănânci carnea mea. Pentru că avem aici la numărul 7 pâinea cerului. Testing history, this 7 years, Acești 7 ani, acest proces de testare, was acest the număr bread of 7, heaven, reprezintă pâinea din which cer, was typified by the manna. care este reprezentat de mană. And when you get to Millerite Și history, când te uiți la istoria milerită, their testing process began on August 11th, 1840, testul lor începe în august 11, 1840, when the angel of Revelation 10 came down, când a coborât îngerul din Apocalipsa 10, who was no less a personage than Jesus Christ, care nu este altcineva în afară de Isus Hristos. and he had a little book open in his Și hand, el are o cărticică deschisă în mâna lui. and John, representing God's people, were to go take the little book, eat it. Și Ioan reprezintă oamenii lui Dumnezeu care spun, mergeți, luați, If you căreia se refuse spune, to eat that luați little book, cărticica și you're not even mâncați-o. in the testing process. Dacă nu mănânci cărticica, dacă nu primești cărticica, nici măcar nu ești în procesul de testare. So in all three of these covenant histories, În toate istoriile we legământului, see that the testing history is represented by something that you must eat. vedem că procesul de testare a fost reprezentat de ceva ce tu trebuie să mănânci, So we've ceva come to alimentar. understand that in our history, from 9/11 to the Sunday law, Vedem că de la 11 septembrie până la legea duminicală, 11. September bis zum Sonntagsgesetz. and the first point of reference for the Sunday law is Daniel 11, verse 41. primul punct de referință pentru legea duminicală este Daniel 11, versetul 41. But when we look closely at our history Dar când ne that we're uităm, living in, verse 40, ne uităm mai atent la istoria în care trăim noi, Genauer betrachtet haben. we recognize that there is a series of Sunday laws that leads to that Sunday law. recunoaștem că există o serie de legi duminicale care duc la acea lege duminicală importantă. Sonntagsgesetz. And the first of those series of Sunday laws is at the midnight cry. Și prima serie de aceste legi duminicale se găsește la strigătul la miezul nopții. And that's a waymark for the Levites. Acesta este un marcaj pentru leviți. The Sunday law, verse 41, is a waymark for the Nethinims. Legea duminicală din versetul 41 este un marcaj pentru netinim. But for the priests, Dar pentru at preoți, Raphia, la Rafia, on November 9th, 2019, în noiembrie, 9 we have the Sunday noiembrie law typified in the various lines of Scripture. 2019, care este prezentat de câteva So I'm saying that this is our testing history from 9/11 to the Sunday law. spunem că vreau să spun că acesta este istoria noastră de testare de la 11 septembrie până la legea But I'm duminicală. qualifying it by the three groups of persons that are being addressed. Und ich bestätige es durch diese, oder behandle es durch diese drei verschiedenen Gruppen. And what we came to understand about the angel of Revelation 18 Ceea ce am înțeles în legătură cu Apocalipsa is that in 18 Revelation 18 there is no visible writing in his hand, este că acest înger nu are nicio scriere vizibilă în mâna lui, but because the first angel in Revelation 10 has a little book open in his hand, dar din cauza faptului că primul înger din Apocalipsa 10 are o cărticică în mâna lui Hand offen hat. and also because in early writings, și de asemenea pentru că în when scrieri Sister White timpurii, sees the second angel arrive, unde spune că al doilea înger coboară, he has writings in his hand. are scrieri în mâinile lui. Correct me if I'm wrong. Corectați-mă dacă am greșit. Hier falsch bin. And also in early writings, Și de asemenea în scrieri timpurii, when the third angel arrived, când al treilea înger coboară, he has a scroll in his hand. are un pergament în mâna lui. Seiner Hand. And the reason I'm saying correct me, it could be
reversed. Și motivul pentru care a spus mă corectați este că poate fi inversați îngerii. Kann es sein, weil es andersrum Nu mai știam sigur. But up on the testimony of 3, Dar pe mărturia 3, Zeugnis von 3 we understand that when an angel descends, he has something in his hand that we have to eat. înțelegem că atunci când un înger coboară, el are ceva în mâna lui pe care noi trebuie să-l mâncăm. ihr essen sollen. But in the counsel to the church of Pergamos, Dar în sfatul către biserica din Pergam, Im Rat an die Gemeinde von Ephesus there's a promise for us in this history. există o promisiune pentru noi în această istorie, dieser Geschichte hier, If we will eat the hidden manna. dacă vom mânca mana ascunsă. Manna essen würden. So we've understood that from 9/11 to the Sunday law, Am înțeles că de la 11 septembrie până la legea duminicală, 11. September bis zum Sonntagsgesetz that what we're supposed to eat is the hidden manna. noi ar trebui să mâncăm mana This ascunsă. agrees with what Parminder was teaching yesterday. Iar acest lucru This agrees with. e în acord cu ceea ce a prezentat Parminder ieri, Where you saw him draw the ground and then he put a shovel up there and he had to dig the hole and find the hidden treasure. când a desenat acolo pământul și a pus o lopată acolo și a trebuit să sape pentru comorile ascunse. And we found lines of prophecy that identify Găsim linii de profeție care identifică aufzeigen. that for 150 days after 9/11, că pentru 150 de zile după 11 septembrie, for 5 months, pentru 3 luni, Elizabeth was in hiding. Elizabeta se ascunde. Elisabeta se ascunde, So the scuzați. history that begins at 9/11 Deci istoria care începe la 11 septembrie September anfängt, is identified as a history that's hidden, este identificată ca o istorie care este ascunsă, but we're tested to see whether we're going to locate and eat the hidden manna. dar noi suntem testați să vedem dacă localizăm mana ascunsă. versteckte Manna. O localizăm și o și mâncăm. Essen. This piece of logic Această logică Information oder Logik is what Parminder was using este cea pe care o folosește to Parminder. say this is why this movement Să zic că acesta este motivul pentru care mișcarea asta Bewegung recognizes and presents truths that have never been seen before. recunoaște și prezintă adevăruri care n-au fost niciodată văzute până acum. da waren oder erkannt waren. In this history, it's to be expected because the testing symbol of this history is the hidden manna. Și la asta trebuie să ne așteptăm acum, pentru că simbolul de testare pentru noi în istoria noastră este mana ascunsă. Prüfung ist dieses verborgene Manna. Okay, I'm still doing kind of a summary of where we've been. Also wiederum wir sind noch bei der Zusammenfassung. Am făcut un rezumat așa în ceea ce... Sister White identifies Jericho as a symbol of the loud cry of the third angel. Ele nu identifică Ierihonul ca un simbol al mari strigări al celui de-al treilea înger. Marea strigare al celui de-al treilea So înger. we now understand that the Sunday law Noi acum înțelegem că legea duminicală and the loud cry are two different waymarks at one level. și marea strigare reprezintă două simboluri, două marcaje la un anumit nivel. Marken auf einer Ebene. But Sister White defines the expression loud cry Dar ele nu identifică marea strigare, Aussage lautet expresia marea as a strigare, progressive development of power. ca fiind o putere progresivă, o dezvoltare progresivă a puterii. So if Jericho is the loud cry of the third angel, Deci dacă Ierihonul reprezintă marea strigare sau al treilea Jericho înger, is the Sunday law atunci înseamnă că este legea duminicală, das Sonntagsgesetz. where the loud cry begins to escalate till the close of probation. unde marea strigare începe să asceandă foarte mult. Asceandă. And this is important to grapple with and come to understand correctly. Asta este foarte important să înțelegem și să reținem. Umzugehen, ja? I'm not going to deal with it, I'm just going to tell you Nu voi avea de face cu asta, ci aș vrea doar să vă spun that Jericho is clearly identified in 1863, că Ierihonul este clar identificat în 1863. 63 aufzuzeigen ist. which becomes kind of a dilemma. Welches Asta e un fel de dilemă pentru noi. Dilemma wird. But maybe we'll get to that dilemma. Aber vielleicht Dar poate vom But ajunge, James White vom rezolva rebuilt Jericho dilema. in 1863. James White pune Ierihonul în 1863 aufgebaut. And there was a prophecy, și a fost o profeție, a prophetic curse pronounced o pedeapsă profetică upon pronunțată any man that would rebuild Jericho. asupra celor care reconstruiesc Ierihonul So anyway, there's sau all reconstruiesc kinds of legea information duminicală. you can build on this. Wie auch immer, es gibt alle möglichen
Informationen, die man jetzt hier noch reinlegen könnte. If you can follow the visual logic of this, Dacă puteți să urmăriți I'm saying beginning logica with din asta. Abraham, Eu am spus că începând cu Abraham, with his 5 sacrificial cu offerings, cele 5 altare ale lui, which we agreed to are prophecies, care noi am fost de acord că reprezintă profeția, he divided 3 of them in half, el le-a That's împărțit here. 3 și and one of them was just, 2 of them împărțit în were singular trei. offerings. They weren't divided in half. Und zwar iar 2 dintre ele nu au fost împărțite And I'm saying in în the next jumătate. line of covenant history Și spun că următoarea linie din istoriile legământului, that with the 430-year prophecy, it can be divided right in the middle. am văzut că profeția de 430 poate fi împărțită în două, But that 430-year mijloc. prophecy is also identified as a 400-year prophecy. dar de asemenea și 400. And it's these prophecies that are going to test the generation of Și Moses. aceste profeții pot testa generația lui Moise, cea de 400 And I'll walk you through the logic of 30 that și cea in de a moment. 400. in einem Moment werde ich euch durch diese Logik hindurchführen. And this is the beginning of ancient Israel. Aici este începutul Israelului antic And at the end of ancient Israel, și la sfârșitul Israelului antic there's more than 2 prophecies, sunt mult mai mult decât 2 profeții, but there's 2 prophecies that are directly connected to each other. dar sunt 2 profeții care sunt conectate în mod direct una de alta. The 490-year prophecy that begins in 457 BC, Profeția de 490 de ani care începe în 457 înainte de and ends in Hristos 34 și AD. se termină în anul 34 după Hristos. But the last week of this prophecy Dar ultima săptămână în această profeție is divided right in the middle with the cross, este împărțită chiar în mijloc cu crucea and it produces prophetically 1260 days followed by și 1260 astfel days. împarte în mod profetic 1260 de zile cu 1260 de zile, la mijloc avem And crucea. there's more than 2 prophecies that are going to test the Millerites, Sunt mai mult decât 2 profeții care testează mileriții, Daraufhin getestet werden. but I'm identifying that in their history, the beginning of spiritual Israel, dar identifică în istoria lor începutul Israelului spiritual. that they're tested by the 2520. Ei sunt testați de către de numărul I know there's 2 2520. 2520, De fapt avem 2520, but one of those 2520s you can divide right in the middle, dar una dintre cele 2520 putem să împărțim and it chiar în produces mijloc 1260 and și ne 1260. dă două dăți de 1260 și And 1260. the other prophecy I'm pointing to is the 2300. Iar altă profeție la care mă refer la istoria minoriților este cea de 2300 de zile. I'm saying that in the history of Moses, if you reject the conclusion, I guess, of this time prophecy, if you reject the message of this time prophecy, you'll be lost. Spun că dacă tu respingi logica acestor profeții de timp, ești pierdut. In the history of Christ, if you reject the message of these 2 time prophecies, you will be În lost. istoria lui Hristos, dacă tu respingi aceste profeții, aceste 2 profeții, tu vei fi pierdut. And in the history of the Millerites, if you were held accountable to that message, Și în istoria mileriților, dacă ești cunoști acel mesaj, Gemacht wurde von ihren Botschaft. if you reject the 2520 and the 2300, you would be lost. dacă respingi 2520-2300, tu vei fi pierdut. 2300 ablehnen würde, werden Vei pieri. And from Miller's dream, Din visul lui Lea Miller, in connection with Daniel chapter 5, în corelație cu Daniel capitolul 5, we came to understand that the shekels in Daniel chapter 5 am înțeles că shekel din Daniel capitolul 5 can either equate to the number 126 or 151. poate să însemne numărul 126 sau numărul 151. And I know what I'm doing up here, Și știu ce fac aici, hier oben mache. so don't stumble. deci nu vă potigniți. I know that with both of these numbers, they can be divided in half and produce light. Știu că ambele aceste numere pot fi împărțite în două și să producă lumină. Werden können und dann auch Licht produzieren können. I'm just using both of them as our testing time patterns. Acum doar le folosesc ca un model de testare pentru noi. Zeitmuster. But when you divide the 126 in half, or even the 151, Dar când împarți it 126 produces added information. la mijloc sau chiar 151 poate să producă informație nouă. Noch weiteres
ați aduc informații nouă. produzieren. Now, here's what I mean by added information without any deep explanation. La asta mă refer când zic că aduce informație fără să explic foarte profund ce vreau să zic. In this prophecy that's divided in the time of Moses, În această profeție este împărțită în timpul lui Moise. this represents 215 years while they're still in Palestine, Aici reprezintă cei 215 ani cât timp ei sunt încă în Palestina. Palästina sind. followed by 215 years that they're in Egypt. Urmați de acei 215 ani în care ei sunt în Egipt. Gefolgt werden, wo sie dann in Ägypten sind. Okay, so there's this distinction is major. Deci această diferență este majoră. Because when you get to this dividing point in that history, Pentru că atunci când ajungi la acest punct de diviziune în then această you're going to have the istorie, story of Joseph. vei avea istoria lui And the Iosif. story of Joseph, Istoria lui Iosif it's present truth for us now. este adevăr prezent pentru noi acum. Jetzt. But we needed to see the story of Joseph starting right here when they were going into Egypt. Dar noi trebuie să vedem istoria lui Iosif chiar aici, atunci când el merge în Egipt. In the time period of Christ, În timpul lui Hristos, Sister White says that Christ, how does she say that? Wie sagt sie? sora White spune, Christ confirmed the covenant in person for 3.5 years and then through his disciples for the next 3.5 years. Bad Good. paraphrase, but that's what she said. că Hristos a confirmat legământul în persoană pentru 3 ani și jumătate și după care a confirmat legământul și cu ucenicii lui pentru 3 ani și jumătate. 3,5 Jahre. So this testing period is divided in two, Deci această perioadă de testare este împărțită în două and the first half has Christ personally there, și prima îl are pe Hristos în persoană acolo, and the second half, iar a doua he's jumătate witnessing through his disciples, este văzută la ucenicii lui, but he's not personally there. dar el nu mai este personal acolo, în persoană, The adică third person of the Godhead is there. pentru că reprezintă a treia persoană a Okay. Godhead. So that A distinction Dumnezeirii. opens up much more light on the week that Christ is confirming the covenant. Asta ne aduce mult mai multă lumină în legătură cu săptămâna în care Iisus a confirmat In legământul. the 25-20 that can be divided in the middle, Și 2520 poate fi împărțit în mijloc. it demonstrates 1260 days that paganism is trampling down the sanctuary and the host. Avem 1260 de ani în care păgânismul calcă în picioare oștirea, Identifiziert, wo das Heiligtum des Herr und auch das Heiligtum zertreten. Followed by 1260 years at papalism, urmat de trampling down the 1260 sanctuary de and ani ai the host. papalității. Von 1260 Jahren, wo dann das Papsttum das Herr und auch das Heiligtum zertreten. So there's light that comes from this that is external, so to speak. Este lumină care provine de aici, o lumină externă, ca să zic așa. Externes. These 1260s in the time of Christ are internal. Acești 1260 în timpul lui Hristos sunt interni, These are external. iar aceștia de sus sunt externi. This is dealing with the fourth kingdom of Bible Aici, prophecy. aceștia de sus au de-a face cu a patra împărăție a Bibliei. This is dealing with the fifth kingdom of Bible prophecy. Următorul are de-a face cu a cincea I'm only împărăție saying that din profeția to biblică. acquaint you with the idea that when this prophecy gets divided in the middle, Spun că atunci când această profeție este împărțită la mijloc, Vertraut zu machen, dass wenn diese Prophezeiung in der Mitte geteilt wird, it produces light that you don't just see in a singular line. produce lumină pe care nu o vezi într-o linie, într-o singură linie. De asta e bine să împarți profeția la mijloc. So I'm suggesting that Sugerez că first off, I'll suggest this. also primul lucru, aș sugera asta. When Abraham was told to take those 5 offerings and slay them, Când lui Avram s-a spus să ia primele 5 altare if sau he had sacrificii refused și to le do partă, so, wenn es abgelehnt hätte, dies zu tun, would he be the symbol of human faith in the scriptures? este el un simbol al credinței umane în Scriptură? Oh, he would have failed the test. El ar fi căzut testului. He was being tested by this. El a fost testat de către asta. The generation of Moses was being tested by this. Generația lui Moise de asemenea a fost testat. wurde anhand diesem getestet. Now, I'm going to say something that I think we should all probably know. Aș vrea să spun un lucru de care toți știm sau pe care toți îl știm. Go to Numbers 14. Mergeți la Numeri 14. But if you don't know this, you can run it
down in the spirit of prophecy Dacă nu știi, and the Bible. poți căuta în Biblie și în spiritul profetic. But when Moses slayed the Egyptian, Dar când Moise when he was 40 years old, când Moise avea 40 de ani, Moses knew he was supposed to be the deliverer of God's people. Moise știa că el trebuia să fie eliberatorul poporului lui Dumnezeu. He didn't understand at that point how God was intending to do it. Atunci nu știa cum Dumnezeu intenționează să facă asta. And many of the Hebrews were aware of it as well. Mulți dintre evrei nu știau Okay, so nici ei. this wasn't an unknown reality that God was about to deliver his people out of bondage. Gott dazu bereit war, jetzt sein Volk aus der Gefangenschaft herauszuholen. So if you go to Numbers 14, Dacă deschideți la număr 14, he's delivered them out of Egypt at this point. el i-a eliberat la acest punct, i-a eliberat pe oameni din And Egipt. my argument is that they knew their deliverance from Egypt was a fulfillment of prophecy. Ei știau că eliberarea din Egipt reprezenta o împlinire a profeției. Eine Erfüllung von Prophetie war. They knew this was the prophecy of Abraham. Ei știau că acesta e profeția lui Avram. Von Abraham war. And when we're in Numbers 14, Și când suntem în număr 14, they're already out of Egypt. ei, în acest capitol, ei deja sunt în afara Egiptului. And they were brought out of Egypt exactly when the 400 years ended. Exactly. Ei au fost eliberați din Egipt exact în momentul în care cei 400 de ani au luat But sfârșit. the Lord Exact. always tests people Dar Dumnezeu that he enters into covenant with. întotdeauna testează oamenii cu care intră în legământ. Die mit ihm in einen Bund eingehen. So when you get to number 14, they're failing their final test. Deci când ajungi la număr 14, ei cad la testul final. 10 spies have said, hey, those giants are too big for us. 10 spioni spuneau, acești gigantici sunt prea mari pentru noi. Diese Riesen sind für uns, sind zu groß für uns. And Joshua and Caleb said, we can go in, we can do it. Iar Iosua și Caleb spuneau, noi putem să But intrăm after acolo. Putem să-i once they've omorâm. reached the 10th test, Und als sie Odată ce au ajuns la acel de-al 10-lea test, gekommen sind, they've crossed the line of God's forbearance. bis sie ei au depășit limita lui Dumnezeu. die Linie Gottes Gütigkeit praktisch überzogen gehabt. But notice verse 4. Fiți atenți la versetul 4 din număr 14. Vers 4. And they said one to another, let us make a captain and let us return into Egypt. Și au spus unul altuia, să ne facem o căpetenie și să ne întoarcem în Egipt. Nach Ägypten zurückkehren. What they're doing here Ceea ce fac ei aici is they're rejecting these time prophecies of 440 and 430 years. este că ei resping aceste profeții, profeția de 430 de ani și profeția de 400 de ani. These time prophecies were identifying when they were to come out of Egypt. Aceste profeții au fost identificate când ei au ieșit din Egipt. Rauskommen sollten. They're in full-blown rebellion. Ei au fost în acea perioadă într-o They're going to răzvrătire replace Moses as completă. the leader L-au pus pe Moise ca lider Ersetzen wollen. and go back into Egypt. și s-au întors What în I'm Egipt. wanting you to see is that generation Acea generație Seht, dass diese Generation was tested by these time a prophecies fost testată de către aceste profeții de timp getestet wurde. and they failed the test. și au picat Most of testul. them. Mulți dintre ei. Not Joshua and Caleb. Nu Iosua și Caleb. Haben ihn bestimmt. Okay, so go to verse 11 just to put some other points in place. Geht zum Vers Uitați-vă la versetul 11. ein paar weitere Punkte machen können. It says, and the Lord said unto Moses, how long will this people provoke me, and how long will it be ere they believe me for all the signs I have showed among them? Și Domnul i-a spus lui Moise, până când voiește acest popor să mă provoace și cât timp va trece până când vor crede în mine cu toate semnele pe care le-am arătat pentru ei? How long is a biblical symbol? Cât timp reprezintă un simbol biblic? If you prove text, how long, Dacă dovedești textual această frază, cât timp, Wie lange Belegtext? you can show that the answer to how long Vei is the Sunday law. vei observa că răspunsul la cât timp reprezintă legea duminicală. Das Sonntagsgesetz ist. So, in the history of Moses in this 40 years, În istoria lui Moise, acești 40 de ani, they're down here after 2 years ei sunt aici după 2 ani, Nach 2 Jahren
they're failing the 10th test. Ei împlinesc cele 10 And the teste, Lord is saying to Moses, to us, Iar, how long are these people going to continue to provoke me? iar Dumnezeu ne întreabă God is pe saying to noi, Moses and to us. Und der Herr iar Dumnezeu ne întreabă pe noi, cât timp oare mai mă provocă acești oameni pe mine? Cât timp îmi pun la Please ce notice limită? bitte tut ihr auch, Întrebarea that este, these people that have provoked him, dass die răspunsurile. Leute, die ihn hier provoziert haben, they're going to be into the story until right here. Acești oameni care l-au provocat pe Dumnezeu vor 38 fi years later, they're all dead in the wilderness. in 38 Jahre später sind sie dann alle tot in der Wildnis. pierdut How logica. long takes you to here, Cât timp te duce până aici, which is Jericho, care reprezintă which is Ierihonul, the Sunday law? care reprezintă legea And if you duminicală. run how long proof texting, you can demonstrate that it is the Sunday law. Și dacă iei această întrebare prin dovadă textuală, îți vedea seama că răspunsul la întrebarea cât timp This reprezintă legea duminicală. provocation becomes the day of provocation. Această Der Tag der Provozierung. provocation. If you go into Hebrews, Dacă te uiți you're la going to see Paul in the first Evrei, 4 chapters dealing with the day of provocation. provocare, vezi că este vorba despre provocare, Dem Tag Ziua- der Provozierung. ziua provocării. And In we could Evrei. spend an entire hour just on Paul's connecting with this day of provocation, but we won't. Nu vreau să ne concentrăm pe această zi a provocării. Macht mit diesem Tag der Provocare. verbringen, aber wir werden es nicht tun. So the Lord wants to destroy these people right then and there. Deci Dumnezeu vrea să distrugă pe oamenii aceștia chiar aici. Zerstören. You know this story. Știți istoria. And Moses intercedes. It says, if you destroy him, all the nations are going to say you didn't have the power to bring him in the promised land. Și știți că Moise intervine și spune că dacă îi distrugi pe poporul tău, toate națiunile vor spune că n-ai avut putere să-i aduci în țara făgăduită. Du hättest nicht die Kraft gehabt, sie ins verherrlichte Land zu bringen. So when Moses is pleading with the Lord, Deci când Moise îl roagă pe Dumnezeu, sau mă rog, are discuție cu el, we'll cut into verse 17 and 18. ne uităm la versetul 17 și It says, And 18. now I beseech thee, let the power of my Lord be great, according as thou hast spoken, saying, The Lord is long-suffering and of great mercy, forgiving the iniquity and transgression, and by no means clearing the guilty, visiting the iniquity of the fathers upon the children unto the third and fourth generation. Și acum te implor să fie puterea Domnului meu mare, conform cu ceea ce ai vorbit, spunând, Domnul este îndelung răbdător și bogat în milă, iertând nelegiuirea și fără de legea și niciun fel dezvinovățind pe vinovat, cercetând nelegiuirea părinților peste copii până la a treia și a patra generație. Covenant history always takes place in the third and fourth generation. Liniile de legământ întotdeauna au The people that came Au out loc of Egypt that are being în a treia și a patra pronounced generație. against right there are the fourth generation. Poporul Dumnezeu care ești afară din Egipt reprezintă a patra generație. Erfährt ist in der vierten Generation. Pointing forward to the fourth generation of Adventism. Au punctat către a patra, și ei punctează către a patra generație a adventismului. Adventismus vorauszeigen. Our generation. Generația noastră. So verse 19 Versetul 19 through 21 says, până la 21 spune, And I beseech thee iniquity of this people according unto the greatness of thy mercy, and as thou hast forgiven this people from Egypt even until now. And the Lord said, I have pardoned according to thy word, but as truly as I live, all the earth shall be filled with the glory of the Lord. Iartă-te, implor, nelegiuirea acestui popor conform măreția milei tale și precum a iertat acest popor din Egipt până acum. Și Domnul a spus, a iertat conform cuvântului tău, dar pe cât este de adevărat că eu trăiesc, tot pământul va fi umplut cu gloria Domnului. Herrlichkeit des Herrn erfüllt werden soll. So verse 21 is allowing us to place this history at 9/11. Versetul 21 ne dă voie să plasăm această istorie la 11 septembrie. September zu markieren. Because when the great buildings of New York City were thrown down by a touch from God, Pentru că atunci când marile clădiri din New York au fost dărâmate de o atingere a lui Dumnezeu, Von Gott heruntergekommen sind. then Revelation 18 verses 1 through 3 was fulfilled. atunci Apocalipsa 11 de la 1 la 3 a fost împlinită. And that angel's glory filled the whole earth. Și acea glorie a îngerului a umplut tot pământul. Die ganze Welt. And this verse is pointing forward to that history. Și acest verset ne punctează către acea istorie. Dieser Geschichte voraus. And that history is where the fourth generation of Adventism Și acea istorie este Adventismus
is being tested just like the fourth generation of Moses' time period is being tested. Prezintă că a patra generație a adventismului este testată exact cum și istoria lui Verse 22 Moise says, și poporul din timpul lui Moise because a all fost those testat. men which have seen my glory and my miracles which I did in Egypt and in the wilderness and have tempted me now these 10 times and have not hearkened to my voice. Dar pe cât este de adevărat că eu trăiesc, tot pământul va fi umplut cu gloria Domnului. Pentru că toți acești bărbați care au văzut gloria mea, Verse 27. How long shall I bear with this evil congregation versetul which 27. murmur against me? I have heard the murmurings of the children of Israel which they murmur against me. Cât să mă suport această adunare rea care cârtește împotriva mea? Am auzit cârtările copiilor lui Israel pe care le cârtesc împotriva mea. Sister White repeatedly says there's always two classes in the church. Ellen White de multe ori spune că există doar două clase în biserică. How long is he going to put up with this evil generation? Cât timp va suporta el această generație rea? Till the end of the 40 years. Până la sfârșitul celor 40 de ani. Till Jericho. Până la Jericho. But prophecy is parables. Dar profeția reprezintă parabole. And to understand parables, you have to compare and contrast. Dar și ca să înțelegi parabole, trebuie să compari și să contrastezi. If there's an evil congregation, dacă există o adunare rea, what are we to contrast it with? cu ce ne comparăm noi? A wise congregation. Cu o adunare bună, înțeleaptă. Now, the wise congregation, deci adunarea înțeleaptă, it's going to be handed off va fi to the symbols of Joshua and Caleb. Va fi evidențiată prin simbolul lui Iosua și Caleb. Va fi reprezentată de Iosua și Caleb. Verse 30, is it? Versetul 30. Yes. Doubtless ye shall not come into the land concerning which I swear to make you dwell therein, save Caleb the son of Jephunneh and Joshua the son of Nun. Fără îndoială, voi nu veți intra în țara despre care am jurat că vă voi face să locuiți în ea, cu excepția lui Caleb, fiul lui Jefune, și Iosua, fiul lui Nun. Now, I'm going to make one point, and we'll never follow up on it, but I'm going to at least put it in your ear. Vreau să mai evidențiez un lucru, niciodată nu ne-am uitat mai profund la el, doar vreau să vi-l pun în minte. This chapter gives us the reference we use to identify the year-day principle. Acest capitol ne ajută să identificăm principiul zi-an. Verse 34. Versetul 34. After the number of days in which you search the land, even 40 days each day for a year, shall you bear your iniquities, even 40 years, and you shall know my breach of promise. După numărul zilelor în care ați cercetat țara, adică 40 de zile și fiecare zi pentru un an, veți purta nelegiuirea voastră, adică 40 de ani, și veți cunoaște că eu am rupt promisiunea. Și veți recunoaște cum îmi rup promisiunea. So, in the beginning of ancient Israel, deci, la începutul Israelului antic, the year-day principle is put into the prophetic record. Principiul zi-an este pus în calendarul profetic. In the midst of a rebellion, în mijlocul unei răzvrătiri, when God is breaking his covenant with his people. Când Dumnezeu rupe legământul cu poporul lui. The second place that we use to establish the year-day principle punct. Al doilea loc unde ne uităm ca să descoperim principiul zi-an is Ezekiel 4:6. Este Ezechiel 4:6. And in Ezekiel 4:6, și în Ezechiel 4:6, it's just before the close of probation for ancient Israel. Și Ezechiel 4:6 reprezintă momentul înainte. Because it's just before the destruction of Jerusalem. Este chiar înainte de distrugerea Ierusalimului, înainte de închiderea timpului de probă. Nu distrugerea Ierusalimului în anul 70. But the destruction of Jerusalem in the time of Zedekiah. Ci distrugerea Ierusalimului în timpul lui Zedechia. But the year-day principle, dar principiul zi-an, in both cases, în ambele cazuri, is put into the scriptures when God's covenant people are in rebellion. Este pus în Scriptură atunci când poporul lui Dumnezeu este în răzvrătire. And when God is breaking his covenant with them. Și când Dumnezeu rupe legământul cu ei. Okay, so that is something that needs to be understood. Acest lucru este nevoie să-l înțelegem. If you ever begin dealing with the prophecy
of Josiah, Dacă ai avut de-a face vreodată cu profeția lui Iosia, that is the label welches die, label, for the prophecy that you will find in Ezekiel 4. welches sozusagen aceasta este In Ezekiel chapter 4, în Ezechiel capitolul 4. Ezekiel's going to lay upon his side 390 years for the northern kingdom, Ezechiel va pune 390 de ani pentru împărăția de nord 391 Tage für das Nordreich. and on his right side 40 years și pe partea dreaptă doar 40 de ani for Judah. pentru Iuda. Tage, 40 Jahre dann für Juda. So he's going to lay on his side how many days Also wird wie viele that Tage, equate to years? Și cam câte zile a pus el deoparte? die dann Jahre werden. A total of 430. Un total de 430. Fakt es sind 430. Do we have the number 430 anywhere? Avem cumva noi numărul 430 pe It's undeva? right here in this history. Este In this chiar aici, history. în această istorie și în această istorie. Okay, La and Moise in și- this story here, În această istorie aici Fängt it begins es an începe with the dividing of the kingdoms, prin diviziunea împărățiilor and as we've already said, și am it spus begins odată with the first king of Judah și așa cum am spus începe cu primul împărat al lui Iuda and the first king of Israel once they're divided. und mit dem ersten și, König von Israel. și primul împărat al Let me lui just Israel. do one thing for before I put a wrong date up there, Lass mich hier noch Dați-mă să mă uit. but I want to put a date up there. Sper să nu pun o dată greșită acolo. This is 977. Aici este 977. Jeroboam the first is reigning in Israel, Ieroboam primul este împărat al Israelului and Rehoboam's reigning in Judah. și Ieroboam Solomon has been reigning în Iuda. here, Solomon împărățește here. aici, David and aici Saul here, și Saul aici. and they've all reigned for 40 years. Și toți împărățesc course, pentru 40 de 120. ani, care reprezintă But you can see the 120. characteristics of these 40 years Dar dacă vedeți caracteristicile acestor 40 de ani in the life of în Moses. timpul lui Moise, von Mose. So what I'm saying here, ceea ce spune aici Tage, when we get to the year day principle este că atunci când ne uităm la principiul zian, in Numbers 14, în numer 14, 34, 34, this is the alpha of that acesta este alfa principle. a acestui principiu. dieses Prinzips, This is the omega of that Aici principle. este omega al acestui principiu. dieses Prinzips. They are both taking place when full-blown rebellion is happening. Ambele au loc atunci când există o răzvrătire completă. They're both taking place when God is breaking his covenant with his people. Ambele au loc atunci când Dumnezeu rupe legământul cu oamenii săi, And poporul this său. prophecy of Josiah, Iar această profeție a lui Iosia it goes 391 years and a half merge 391 de ani și jumătate until the destruction of Jerusalem and the death of the last king Zedekiah. până la distrugerea Ierusalimului a împăratului, ultimului împărat Zedechia. Des Königs Zedekias. This 391 and a half Această perioadă 391 de ani și becomes a jumătate symbol of Revelation 9, ajunge un simbol al Apocalipsei 9. a prophecy that was opened up in Millerite O history profeție care a fost deschisă în istoria milerită by Josiah Litch. de către Josiah Litch. This prophecy is the prophecy of Josiah. Această profeție este profeția lui Iosia. Josia Litch. It's speaking to the end of the kings of Israel and Judah. Vorbește despre sfârșitul împăraților din Iuda, Die letzten Könige von Israel. But Josiah Litch is going to open up a prophecy about Islam in Revelation 9. dar Josiah Litch va deschide o profeție cu privire la Islam și Apocalipsa 9, And this number is going to tie into this very history here. iar acest număr se va potrivi foarte bine cu această istorie aici. Zeit hier. And Josiah means Iar și Josiah înseamnă foundation. fundație sau tempelie. Okay, so I So don't want to Josiah. pass by the year day principle without at least semi-connecting it to this other information. Ich möchte nicht Nu prea aș vrea să trec peste acest principiu de zian fără să găsim câteva conexiuni. halbwegs mit dieser anderen Information in Verbindung zu bringen.
But back to this information. Aber zurück jetzt zu dieser anderen. Așa că ne vom întoarce la această I informație. wasn't going to take time with Jacob, Ich wollte eigentlich keine N-am vrut să-mi iau prea mult timp cu but Iacob, I remember George Siemens' presentation, dar mi-aduc aminte prezentarea lui George Simon and he had some nice concepts from the story of Jacob. și el avea câteva concepte drăguțe în legătură cu istoria lui Iacob. mit Jakob. But we're dealing with definite time, Dar noi avem de face cu timp definit. and for us here at the end of the world, it's definite time, but it's based upon time patterns. Dar pentru noi la sfârșitul lumii, da, este un timp definit, dar mai multe se bazează pe modele de timp. Muster, mit der wir handhaben. Sometimes for us, Manchmal În general, pentru we'll noi, see a number, vedem un număr and we'll see how it fits in with that amount of years. și vedem cum se potrivește în acești ani, But în that anumiți same ani. number in another prophetic line will be a number of days. Dar un alt număr, în altă linie profetică, poate să reprezinte un număr de zile, nu un număr de ani. But that same number in another prophetic application will just be conveying what that time pattern symbolizes. Și același număr, într-o altă linie profetică, poate doar să explice ce reprezintă, ce simbolistică are acea perioadă de timp. was dieses Zeitmuster aufgibt. So we're dealing with definite time, like all these other generations have been tested by. Deci noi avem de face cu timp definit, exact cum și celelalte generații au fost testate. Zeit getestet wurden, so handeln wir auch mit definitiv. But the time that we're handling is more, it's better expressed as a time pattern, a pattern of time. Dar timpul pe care noi îl avem, mai bine zicem, mai bine le exprimăm că este un model de timp. Da. Muster behandelt. And in this history of Isaac, we can see the number 40. În această istorie a lui Isaac putem să vedem numărul 40 And I'm going to say the number 40. I'm going to ask you. It's pretty easy. Ich werde euch das jetzt și aș vrea să vă întreb, What does the number 40 represent? ce What's it reprezintă symbolize? numărul 40? Ce simbol are? Ce simbolistic are? What? A wilderness. Pustietate. Pustiu. Are you sure? Sunteți siguri? Give me two witnesses that the wilderness is 40. Dați-mi doi martori că pustiul reprezintă 40. 40 die Wildnis ist. Children of Israel wandering in the wilderness, Copiii lui Israel au umblat prin pustietate. and Christ Și being Iisus tempted in the wilderness a fost, after 40 days. A fost ispitit în pustiu 40 de zile. Getestet wird oder versucht wird nach 40 Tagen in der Wildnis. But in Revelation chapter 12, Dar în Apocalipsa, capitolul 12, verses 6 and 14, versetul 6 the și woman flees into the 14, wilderness. femeia zboară, Does she flee in the fuge wilderness în for pustietate 40? Tut sie și fuge în pustietate pentru I said 40, 42. Good answer, but no. pentru 40 de ani. gute Antwort, aber nein. She flees into the wilderness for 1260. Ea fuge în pustietate pentru 1260 de ani. Maybe 42. But what does that tell us? Dar ce ne spune acest lucru? That 40 Că 40 is a pattern of 1260. este un model al Is it? numărului Is 1260. does that work? Da, putem spune asta? Așa Okay, funcționează? it does. Da, așa e. All right. So I want to show you at least where part of the story of 40 ends or starts. Când această istorie începe, Beginnt die Geschichte von 40. And go to Genesis. n-am înțeles. Mergeți la Geneza, I think it's the last verse of chapter 25. cred că este ultimul verset din I capitolul hope it's 25. the last verse of 25. Sper că este ultimul verset din capitolul 25. Kapitel 25. No, it's not. Nu este. Maybe it's the last verse. Vielleicht ist es der letzte Vers. Probabil este ultimul verset. Oh, I'll tell you what I'm looking for. Ich sage euch, was ich suche. When Esau Wenn Esau gets married Caut unde to Esau one of Ishmael's
s-a căsătorit cu una He's 40 years old. ca Esau când s-a căsătorit cu And it descendenta lui grieves his parents. Descendenta Pardon lui me? Ismael avea o anumită vârstă de ani. Chapter 26. Capitol 26. And which verse? In welcher Vers? It's the last verse, last two verses. Die letzten zwei Verse. Okay, so let's read verse 34 and 35 of Versetele chapter 34, 26. Thank you. 35, capitolul 26. Verse 34 und 35 vom 26. Kapitel lesen. And Esau was 40 years old when he took to wife Judith, the daughter of Beeri the Hittite, and Bashemath, the daughter of Elon the Hittite, which were a grief of mind unto Isaac and to Rebekah. Als aber Esau Și Esau era în vârstă de 40 de ani când a luat de soție pe Iudit, fiica lui Beri, Hititul, și pe Basmat, fiica lui Elon, Hititul, care au fost o mâncire duc pentru Isaac și pentru Rebecca. So if I can find another witness to marriage at 40 years old, Dacă aș putea să găsesc un alt martor care să spună că el s-a căsătorit la 40 de ani, ein Jahr markieren kann, then 40 would also represent marriage, right? atunci 40 reprezintă de asemenea și Go back one căsătorie, chapter nu? to the marriage of Isaac. geht ein Kapitel zurück. Haideți să ne uităm înapoi să vedem ne uităm la căsătoria lui Isaac. Von Isaac, Verse 20. Vers 20. Versetul 20. And Isaac was 40 years old when he took Rebekah to wife, the daughter of Bethuel the Syrian of Padanaram, the sister to Laban the Syrian. Isaac war 40 Jahre alt, als Și Isaac era la vârsta de 40 de ani când a luat-o pe Rebecca de soție, fiica lui Betuel Sirianul din Padanaram, soția lui Liban Sirian. So you see two Sora. witnesses now that 40 isn't just a wilderness, it's also a marriage. Vedem că 40 nu reprezintă doar pustie, ci reprezintă și o căsătorie. Zahl 40 nicht nur eine Wildnis ist, sondern auch eine Ehe. And after Christ was in the wilderness for 40 days, Și după ce Hristos a fost în pustie după 40 de zile, Gebracht hat, where did he go first place? unde a mers el prima dată? der erste Ort. The marriage of Cana. Ce a făcut? So down here at la the end, there's căsătoria a din marriage Canaan a mark mers el. at the end of 40, right? Also hier am Ende, Zahl 40 ist eine Hochzeit markiert. But that last verse we read, Dar ultimul verset pe care l-am citit the word Padanaram, era în Padanaram, Padanaram. vedem acolo In the Padanaram. English, I don't know about the German. In English today, they call that Mesopotamia, În engleză, ei o numesc pe Padanaram which means the Mesopotamia, land care înseamnă țara between dintre two rivers. două râuri. And those two rivers, Și aceste două râuri the Tigris reprezenta râul and the Tigru Euphrates, și Eufrat. become symbols of Acestea reprezentau simboluri Assyria Asiriei and Babylon. și Babilon. And we're going to get Sister Rachel up here. Și am aduce pe sora Rachel aici. She's obviously listened to this study here recently. To do it, give it. Wir werden Schwester Rani holen, denn anscheinend hat sie dieses Studium bereits schon gehört. Does the Bible talk about the Euphrates overflowing its banks and associate that with the activity of Babylon? Vorbește acest verset despre Eufratul care inundă locurile lui și putem spune că se aseamănă cu Babilonul? Aktivitäten von Babylon? Absolutely. Absolut. Run the word in Daniel 11 verse 40. Ne asemănăm cu versetul din 40, se That it's going to revarsă overflow and pass din over. Daniel 11, când acel împărat se revarsă și trece. These two rivers become symbols of Assyria and Babylon. Aceste două râuri devin simbol pentru Asiria și Babilon. So what I want you to see about the story of Isaac being married, Ceea ce aș vrea să vedeți la istoria lui Isaac, a fiind, mă rog, it's found prin in căsătoria Genesis lui, este că se găsește în Geneza 25:20. 25:20, căsătoria lui Isaac. 20 gesehen. And it's not an accident, Și nu este un accident 25:20, de 1520. because in 25:20 Pentru că în 25:20 he takes Rebekah to wife, o ia pe Rebecca ca și soție, and she's a descendant of, iar ea este un descendent al, she's related to, adică ea are, or descendant of Bethel the Syrian of Padanaram. ea este un descendent din Padanaram.
adică care So se trage de in acolo. this history here, Deci din istoria noastră aici, her forefathers strămoșii ei represent Mesopotamia, reprezintă Mesopotamia, the land between these two rivers, țara dintre aceste două râuri, which represent Assyria and Babylon. care reprezintă Asiria și Babilon. And it's Assyria in 723 that's going to take her descendants captive. Și Asiria în 723 va lua pe descendenții ei captivi. And it's Babylon in 677 that's going to take her descendants captive. Și Babilonul este cel care va lua descendenții ei în anul 667 captivi. Because her 677 captivi. descendants are going to get divided into to the north and the south. Și astfel descendenții ei vor fi împărțiți în Împărăția de Nord și Împărăția de Sud. And these two rivers are going to bring the judgment upon both of those tribes. Și aceste două râuri vor aduce o judecată peste cele două triburi de Nord și de Sud. And their marriage is mentioned in Genesis 25:20. Și căsătoria lor este menționată în Geneza 25:20, 25:20. Therefore, in this covenant De line, aceea, în aceste linii de legământ, we're seeing a point of reference for this, vedem un punct de referință pentru asta, which is going to test these. care va testa pe aceștia. It's also going to test the history in here De aceea va testa și istoria de aici, in 677 and 723. în 723 și 677. Are you following the logic? Urmăriți logica. Okay, in these histories of covenant În lines, aceste istorii a liniile legământului, they a are liniilor putting in legământului, place the prophetic time elements ei stabilesc elemente ale timpului profetic that are going to test you and I here at the end of the world. care ne vor testa pe noi acum la sfârșitul lumii. Because in our history, Pentru că în istoria noastră we come to understand that this ajunge la concluzia că is symbolized by the 126. acest Geneza 2120 este un And simbol al the 151. 126 și un simbol al 151. Okay, so this test began back in this covenant history. Acest test începe chiar de aici în istoria acestui legământ. This is the first angel's message, second angel's message, third angel's message. Aici este prima solie îngerească, a doua solie îngerească și a treia solie îngerească. I lined up Genesis 17 Am aliniat Geneza 17 with 9/11. cu 11 septembrie I'll use this here. și voi folosi asta aici. Let me take some of this off. I hope you remember us doing that. Sper că vă aduceți aminte când fac asta. But what I was saying is that this is the second angel's message. Dar ceea ce vreau să spun este că aici este a doua solie îngerească. Chapter 22 represents the third. Capitolul 22 reprezintă a treia solie. We see in Abraham's 3 days. Vedem la Avram 3 zile. We see his act of faith being the midnight cry. Vedem că credința sa este testată la We see him strigătul la going to miezul Moriah nopții. with an ass. Vedem că So between chapter 17 and Deci, chapter 22, între capitolul 17 și capitolul 22 there's a few chapters. sunt câteva capitole. Go to chapter 21 of Genesis. Mai bine uitați-vă la capitolul 21 din Geneza. Now this, I only have 3 minutes left. Mai am doar 3 minute. If I can finish this thought, it would be nice. Dacă aș putea să termin acest gând, ar fi super. But I know it's going to take me probably 5 or 6 minutes. So I'm going to go over like maybe 5 minutes. Dar știu că o să-mi ia cam 5 minute, o să depășesc un pic timpul. I'll try not to make them prophetic minutes. Încerc să nu le fac minute profetice. You know this story. In chapter în capitolul 21, verse 10, capitolul 21, versetul says, Wherefore versetul she said 10. unto Abraham, Cast out this bondwoman and her son, for the son of this bondwoman shall not be Geneza heir with my 21 son, cu even with 10. Isaac.
De aceea a spus lui Avram, ajunge pe această roabă și pe fiul ei, pentru că fiul este roabe, aceste roabe nu va fi moștenitor împreună cu fiul meu cu Isaac. So I'm going to put this in the prophetic context. Voi pune asta într-un context profetic. I'm saying before you get to chapter 22, you're in chapter 21. Spun că înainte să ajungi la capitolul 22, ești în capitolul 21. So here in chapter 21, Deci aici, în capitolul 21, the bondwoman avem is being cast out. roaba care este And I'm saying that this is a separation of two classes. Und ich sage, dass die alungată. Vedem aici o separare între două clase. Right in this history here. welche genau in dieser Zeitperiode stattfindet. And there's an argument going on. Este o discuție care are loc acum. And once again, it's covenant lines. Și încă o dată are, If you will see it, that speaks to this argument. aceste linii de legământ vorbesc despre acest argument sau această discuție. Über dieses Thema Informationen geben oder die Antwort geben. Go to Galatians chapter 4, Deschidem la Galateni, capitolul 4, where Paul comments on this bondwoman. unde Pavel vorbește despre această roabă care este alungată. Kommentiert. Verse 22 Versetul 22. says this. De ce capitol? De ce capitol? For it is written that Abraham had two sons, the one by a bondmaid and the other by a free woman. But he who was of the bondwoman was born after the flesh, but he that of the free woman was by promise. Es steht doch geschrieben, dass Abraham zwei Söhne Fiindcă este scris că Avram a avut doi fii, unul din femeie roabă și celălalt din femeie liberă. der von der Magd war gemäß dem Fleisch Este Galateni, capitolul 4. Kraft der Verheißung. Compare and contrast. Vedem aici o comparare și o contrastare Repeat and enlarge. de repetare și detaliere. Paul Versetul speaking in 22 și parables. versetul 23. Pavel vorbește în parabole. Continuing on, Să continuăm. it says, which things are an allegory, for these are the two covenants, the one from Mount Sinai, which gendereth to bondage, which is Agar. For this Agar is Mount Sinai in Arabia, and answereth to Jerusalem, which now is, and is in bondage with her children. Vedem 24-25. Lucrurile acestea sunt o alegorie, fiindcă acestea sunt cele două legăminte. Unul de la muntele Sinai, care naște pentru robie și care este Agar, fiindcă aceasta Agar este muntele Sinai în Arabia și corespunde Ierusalimul de acum și este robie cu copiii săi. Comparare și contrastare. Paul's going to talk about two Jerusalems. Pavel va vorbi despre două Ierusalimuri. One that's associated with Hagar Primul care este asociat cu Agar and bondage, și robie Gefangenschaft. and the other free woman that's associated with Jerusalem also. și altă femeie liberă care este asociată cu Ierusalimul. Jerusalem steht. But notice verse 26. Dar uitați-vă la versetul 26. 26. But Jerusalem which is above is free, which is the mother of us all. For it is written, rejoice, thou barren that bearest not, break forth and cry that thou travailest not, for the desolate hath many more children than she which hath an husband. Dar Ierusalimul cel de sus este liber, cel ce este mama noastră a tuturor, fiindcă este scris, bucură-te, starpo, care nu naști, izbucnește și strigă tu care nu ești în durerile nașterii, pentru că cea pustită are mai mulți copii decât cea care are soț. This Jerusalem of the bondwoman is the Jerusalem on the earth. Acest Ierusalim sau această femeie roabă este Ierusalimul de pe pământ. The Jerusalem of the free woman is the Jerusalem that's in heaven. Ierusalimul femeii libere este Ierusalimul din cer. Ist das Jerusalem von dem Himmel. There's an argument, Este it's o not valid, discuție care nu bineînțeles că nu este un argument care nu e valid de fapt. Hat keine Wertigkeit. where people that are attacking this movement, Unde acești oameni care atacă această mișcare, even some in this movement, chiar unii din această mișcare, say that it's incorrect for us to identify this movement as the church triumphant. spune că este incorect pentru noi să identificăm această mișcare ca fiind biserica triumfătoare. Gemeinde darzustellen. They argue, even though it's not technically correct, Ei argumentează, chiar dacă în mod tehnic nu e corect. Obwohl es technisch gesehen nicht ganz korrekt ist. Sister White doesn't say what they claim, Ele noi nu spune, nu confirmă ceea but ce they ei argue spun, that Sister White only places the church triumphant in heaven, never on earth. dar ei folosesc argumentul că ele noi pune biserica triumfantă doar în cer, niciodată pe pământ. It's a
It's a satanic Și argument. acest argument este un argument satanic. I won't get into the argument. Nici măcar nu vreau să intru în ceartă cu ei. But I'm saying just before you get to the midnight cry, Dar spun că chiar înainte să intri înainte de strigătul de la miezul nopții, there's a separation between two classes of există worshipers. o separație între două clase de închinători. Klassen von Anbetern. The one class is in bondage, Prima clasă, o clasă este în robie, but they're both Jerusalem. Aber sie sind dar ambele reprezintă Where do we Ierusalimul. mark Jerusalem? Unde marcăm noi Ierusalimul? What waymark is Jerusalem? Ce marcaj este Ierusalimul? In Ezra 7 verse 9, În Ezra 7, versetul 9, Ezra leaves Babylon on the first day of the first month, Ezra pleacă din Babilon în prima zi, and he gets to prima Jerusalem on the lună, first day of the fifth și month. ajunge la Ierusalim în prima zi a cincei luni, a lunii a cincea. Where is Jerusalem? Unde este Ierusalimul? It's at the midnight cry. Este la strigătul de la miezul nopții. And at the midnight cry, Și la strigătul de la miezul nopții there are two Jerusalems. sunt două Ierusalimuri. One's a bondwoman, one's a free woman. Unul reprezintă o femeie roabă, unul reprezintă o femeie liberă. But the one is in heaven. Dar una este în cer. eine ist im Himmel. The one is seated in heavenly places. Una este localizată în locurile cerești. Platziert. And what does Paul say that this free woman that's in Jerusalem above is supposed to do? Și ce spune Pavel că ar trebui să facă această femeie care se află în In locurile verse de sus? 27, În versetul 27. she's supposed to break forth and Ea ar trebui Cry. să izbucnească și să strige. right here is the first day of the first month. Chiar aici este prima zi a primei luni. This is Jerusalem. Aici este Ierusalimul. And at this point there are two classes. Iar la acest punct sunt două clase. Zwei Gruppen. Two Jerusalems. Două Ierusalimuri. And verse 28 and 29 says, Versetul 28 și 29 now we, spun: brethren, as Isaac was, are children of the promise, but as then he that was born after the flesh persecuted him that was born after the Spirit, even so it is now. Iar noi, fraților, suntem copiii promisiunii, așa cum a fost Isaac, dar așa că atunci cel ce fusese născut conform cărnii Persecution is going to persecută break pe out cel right here. născut conform Duhului. Persecuția se întâmplă chiar aici. Same kind of persecution that broke out between Ishmael and Isaac. Aceeași persecuție care s-a aflat între Ismael și Isaac. Und Isaak. And what does Isaac mean? Și ce înseamnă Isaac? Ce simbolizează? It means laughter. Înseamnă What's it a symbol of? un simbol al cui? Das ist ein Symbol. It's a symbol of mocking. Este un simbol al Mocking what? ați bate joc de ceva. Definite time. A râde, înseamnă a râde. A râde de You ce? remember that A râde de logic? un timp definit. So when we get here Când ajungem aici, Isaac înseamnă a at the râde. midnight cry, La strigătul de la miezul nopții, which we're marking as pe cel care, October de fapt, cu puțin 13. timp înainte de strigătul la miezul nopții, marcăm 2018. octombrie, 18 octombrie 2018. Two classes are going to be manifested. Două clase se vor The manifesta. persecution is going to begin in earnest. Persecuția va începe. Anfangen wird. 13 octombrie 2018 vedem acolo, când persecuția va începe. For genuine. Okay. Verfolgung wird ernsthaft anfangen. And I'm arguing it's going to be about definite time. Eu argumentez că această persecuție va fi cu privire la timp definit. Setarea Because the datelor. message that arrived here Pentru că mesajul care a coboară aici was the message of definite time. a fost un mesaj al And timpului. it suggested that in just over a year, Și sugerez că chiar cam într-un an așa, probation is going to close. What's going on? timpul de probă se va încheia. Oh, okay. All right. For those that can't see on the video, a rodent just passed by. Diejenigen, die es nicht auf dem Video sehen What's that können, rodent? hier ist gerade ein Maus vorbeigelaufen. Vor dem Ende der Gnadenzeit. And what it did, Und was es tat, it produced laughter. dann hat es Gelächter produziert. Laughter is the definition of Isaac. A râde este definiția lui Isaac. Ist die Definition von Isaak. Isaac is a symbol of those that reject the concept of definite time. Isaac reprezintă un simbol pentru cei care resping setarea datelor sau timpul definit. But the story of casting out the bondwoman is in chapter 21. Dar istoria alungării roabei este în capitolul 21. Ist in
which is just before chapter 22, care este chiar înainte de capitolul 22, which we've already identified as these 3 steps to October 22nd. pe care deja l-am identificat în acești 3 pași din 22 octombrie până la The 22 midnight octombrie. cry. So Strigătul la what I'm miezul suggesting nopții. is these covenant lines, Ceea ce sugerez este că aceste linii ale legământului they continue to produce light that speaks to the shakings that are confronting this movement. continuă să producă lumină care vorbește despre zguduirile din timpul nostru. Do not miss this point. Nu ratați acest punct. In Galatians, În Galateni, one class gets cast out, o clasă este alungată, the other class is of Jerusalem above. iar o altă clasă este o clasă a Ierusalimului de sus. And Jerusalem above is the church triumphant. Și Ierusalimul de sus este biserica triumfătoare. Reiche Gemeinde. Shall we pray? Să ne rugăm. Heavenly Father, we thank you that you are willing to open up this great light to us. Tată Ceresc, îți mulțumim că ești dispus să deschizi această lumină pentru noi. Zu geben. But this light is serious and solemn. Această lumină este serioasă și solemnă. The idea of the nearness of the end is overwhelming to most all of us. Ideea că sfârșitul este foarte aproape ne copleșește foarte mult. Vor uns ist überwältigt uns alle. But we understand that you use this definite time Dar înțelegem că tu folosești acest timp definit sau setarea datelor to produce a specific response among your people. să produci un răspuns specific printre oamenii tăi. Antwort von deinem Volk, unter deinem Volk hervorzurufen. We understand you use it to create a separation. Înțeleg că tu folosești ca să creezi o separare. Hervorzurufen. We ask that we respond correctly to this information Îți cerem ca noi să răspundem corect la această informație, Auf diese Information reagieren. in a way that would glorify and honor you. într-un mod în care te glorifică și te onorează pe tine. Wie sie dich verherrlicht. And we ask that you keep us in the fold. Îți cerem să ne păstrezi legați cum trebuie. Sein lässt. Of Jerusalem above, Von dem În Ierusalimul de as sus. this shaking only intensifies. Pe măsură ce această zgudurie se intensifică. wird. Thank you for all these things in Ne Jesus' rugăm în name. numele Lui Iisus. Für all diese Dinge in Jesu Namen. Amen. Amin.